Dar și în România, să știți că ne putem răsfăța prietenii necuvântători cu o vacanță. Nu pe plajă, ci la hotel. Un hotel special însă. Periaj și masaj zilnic, recompense dulciuri sub formă de os, numai bun de ros. De asta parte animalele de companie acolo în timpul concediului stăpânilor lor și toată lumea este fericită. Mai un an. Și deja a învățat să aibă concediul propriu atunci când stăpânii pleacă pentru câteva zile din oraș. Bună ziua! Bine! Bună, Cătălin! Mă ajuți? Tu cea mai mare plăcere! Uite, vezi când ți-am adus! Ți-a dat tort de Cătălin? Ți-a dat tort de Cătălin? Hai, Cătălcă, noi ne grăbim, suntem în drum. Da? Bine ați venit! Numai în Ploiești sunt două astfel de hoteluri pentru animale. Acolo necuvântătoarele au parte de tratament special, dar și de coafură în trend, jucării și chiar dresaj. De fiecare dată plecăm liniștiți și relaxați în concediu, că știm că la Cătălin... Pisicile se adaptează mult mai greu decât câinii la pensiune, adică el vine de ceva și sunt și mult mai răutăcioși. O facem cu pasiune, chiar le acordăm toată atenția necesară. Un mediu de lucru extraordinar și mai ales că în fiecare zi am parte de blănoși. Am simțit pe pielea mea de multe ori, trebuia să plec în concediu și asta a fost o problemă mare. Lăsatul câinilor, mi-au plăcut câinii. La pensiunea animalelor, prețurile diferă, dar niciodată nu depășesc 100 de lei pe zi. Faceți cunoștință cu Sophie, o femelă de beagle ce se află în pensiunea canină de 4 zile, iar pentru a primi cele mai bune condiții, stăpânii au plătit de 40 de lei pe fiecare zi.